Bună dragilor, eu sunt Ana Cucută, bine ați venit pe canalul meu, mă bucur că sunteți aici și că mă urmăriți. Astăzi am realizat un machiaj, acesta, dar nu este tot, să știți, mai am o surpriză pentru voi pe care o să vă arăt la final. Am realizat acest machiaj pentru că am fost inspirată de problema actuală cu care ne confruntăm cu toți în această perioadă. Mai mult decât atât, mi-a plăcut foarte tare inițiativa celor de la Plush Bio, în urma căreia oferă un gel pentru igiena tegumentelor tuturor clientelor care comandă produse online sau celor fidele. Și așa am zis, băi, uite ce gest frumos au făcut ei, haide să fac și eu ceva pentru voi ca să vă fac să mai uitați poate de problema asta cu care ne confruntăm și să vedeți o adaptare a mea a situației actuale printr-un machiaj. Stați aproape pentru că e ceva foarte tare la care am muncit la fel de mult ca și la machiaj, însă o să vedeți la final. Deja v-am obișnuit, încep tot timpul cu aplicarea unui tratament pe buze pentru că îmi place să fie hidratată și să arate bine rujul la finalul machiajului. Următorul pas în realizarea machiajului este aplicarea unei baze de machiaj sau unei creme hidratante. Eu voi începe astăzi cu acidul ferulic. Este unul dintre produsele pe care eu le folosesc în mod constant pentru că, așa cum v-am mai povestit, am aceste pete pigmentare de la soare, unele sunt chiar și urme de la acnea pe care am avut-o în trecut și acest serum mă ajută foarte mult ca să se depigmenteze, adică aceste pete au fost mult mai accentuate și cu ajutorul acestui serum am reușit să le mai depigmentez și să arate mult mai natural și mult mai discrete. Și îl masez bine până când se absorbe complet. Acest acid este unul dintre cele mai bune pentru că are în combinația lui atât vitamina E, C, acid hialuronic și toate lucrurile astea împreună, toți acești acizi și vitamine împreună nu fac decât să accelereze producția de colagen, ceea ce înseamnă că se reface țesutul foarte rapid și astfel se elimină pielea cu probleme și revine o alta nouă și mai frumoasă la exterior. Ceea ce este minunat pentru că toate ne dărim la un moment dat după ce avem diverse probleme sau pete pigmentare din diverse motive apărute la nivelul feței să scăpăm de el. E bine, acest serum folosit cu regularitate chiar ne scapă de aceste probleme, iar eu de asta îl folosesc. Implicit e un tratament foarte bun și pentru cearcăne. Depigmentează foarte bine și cearcăne, dar așa cum v-am mai povestit, orice tratament ca să aibă rezultat trebuie să-l folosiți minim câteva luni, adică de la 2 în sus, chiar mai bine începe să aibă rezultate. Nu vă așteptați după ce l-ați folosit o săptămână, 2 să vedeți deja rezultate, trebuie să așteptați. Pentru că vreau o hidratare și mai intensă, voi aplica și crema hidratantă. Crema hidratantă e important să o aplicați și pe gât și pe decolteu. Pentru că nu doar pielea feței îmbătrânește, ci și pielea de pe gât și de pe decolteu și foarte multe dintre noi uităm să ne îngrijim și decolteul și ne trezim la un moment dat că fața este încă frumoasă și neridată, însă decolteul și gâtul foarte ridate. Așadar să nu uitați pașii ăștia pentru că sunt extrem de importanți pentru frumusețea noastră termen îndelungat. Îmi place să mixez fondul de ten, să-l întind bine cu genul ăsta de pensule, deoarece e acoperire mai uniformă și pot să construiesc de aici orice acoperire îmi doresc eu. Dacă vreau mai lejer sau mai natural, totul depinde de asta. Dar dacă aș veni din start cu un strat mai gros de fond de ten,
atunci ar părea destul de încărcat din prima și e mai greu să mai controlăm ulterior. Așadar, vă recomand să încercați și voi asta. Mai întâi să vă aplicați cu o pensulă și ulterior să veniți cu bureței sau cu alte accesorii care acoperă un pic mai mult. Mă realizez un pic că sunt cam ciufulită. Cred că mi-am pus fond de tenis în păr. Aveți grijă tot timpul să întindeți fondul de ten și pe mandibulă ușor spre gât, pentru că altfel o să vă rămână o dâră, o dungă aici, o delimitare. Nu uităm să ne conturăm fața și punem umbră pe toate zonele de interes pe care vrem să le umbrim. După ce mi-am aplicat culoare pe toate zonele de interes, acum revin cu blending-ul pentru că vreau să amestec toate aceste culori ca să arăt într-adevăr frumoasă. Ca acum. Acum că este totul gata, mixat și blenduit, o să revin cu pudră pentru că vreau să fixez totul, evident. Și aplic tot timpul de sub ochi. Centrul fetei și apoi pe întreaga față. Machiajul de la ochi va fi foarte colorat pentru că vreau să fie ceva vesel în comparație cu perioada asta grea prin care trecem și o să folosesc o paletă foarte colorată. Și o să încep cu un roz. Tot timpul aplic aici în pliu culoarea cu un blender. Îmi focusează aici. Ok, mai am niște farbe pe degete. Îl aplic în pliu și îl mixez foarte bine, îl blenduiesc, adică foarte bine, pentru că vreau să fie foarte difuzată culoarea aici, în zona asta de trecere către arcadă. La fel aplic și pe plapa inferioară. Am făcut o combinație aici de roz cu portocaliu, pentru că m-au inspirat când le-am văzut aici una lângă alta. Ia uitați-le ce frumoase sunt și mi s-a părut că merg așa de bine împreună. Mergem cu alungirea fardului până la colțul sprâncene. Observați, este foarte bine să alungiți fardul atât cât este și sprânceana de lungă. Sigur că nu trebuie să puneți neapărat culori foarte intense aici dacă nu vă doriți un machiaj intens, dar e bine chiar dacă folosiți ceva foarte natural să fie alungirea până la codița sprâncenei. Următoarea culoare va fi un mauve pe care îl voi aplica de aici din zona cea mai înaltă pe întreaga ploapă și în pliu, o să depășesc și pliul ușor cu el. Când aplicați culoare pe ploapa mobilă, e bine să folosiți o pensulă plată, pentru că în felul ăsta se va fixa culoarea foarte bine aici și nu o să vă pice foarte mult pe zona de sub ochi.
Pentru estompare cât mai precisă, e bine să aveți mai multe pensule la îndemână. Eu am 4 pensule doar pentru a face estompările în zona aceasta. Așadar, e bine să aveți la îndemână mai multe pensule, să fiți sigure că vă iese totul foarte bine și foarte estompat. Toată această culoare voi aplica o linie de tuș colorată și ea, dar o să conturez cu negru și interiorul ei va fi colorat. E foarte important ca această linie să o trasăm cu ochii deschiși și uitându-ne perfect în față, altfel cu siguranță nu va ieși așa de dreaptă și de simetrică, mai ales la un ochi ca al meu, unde pleoapa este ascunsă de parte din pielea de impliri, de partea asta de aici. Când lucrați cu o geană așa ca asta, adică care are o bandă mai groasă, este bine să o muiați un pic, să vă jucați cu ea înainte, pentru că altfel există riscul să se deslipească la capăt. Uai, ce invenție genele astea! E foarte important să eliminați genele false după ce le-ați aplicat, pentru a se lipi de genele voastre și să nu vă rămână diferențe sau să se vadă dintr-o parte două rânduri de gene. Știu, e o paletă de farduri de ochi, dar cine a spus că trebuie să folosim fardurile de ochi doar la ochi? Ia uitați ce bine vine ca și blush. Pentru că vreau să strălucesc, voi aplica acest spray strălucitor pe tot corpul. Și lăsăm să se usuce. Și miroase așa bine. Vă mulțumesc că ați fost aici alături de mine și că m-ați urmărit. Sper că a fost un filmuleț interesant pentru voi. Sper să vă inspire și pe voi. Nu uitați să dați subscribe. Am spus bine oare aici? Ok, subscribe și clopoțelul și notificări și să-mi puneți întrebări și să-mi spuneți cum vi s-a părut și să îmi cereți dacă vreți să realizez anumite machiaje, poate să vă învăț anumite tehnici. Sunt aici pentru voi oricând. Vă mulțumesc încă o dată că mă urmăriți. Vă pup! Like, ce este? Suntem pe YouTube? Ok, am crezut că suntem pe Instagram. Ok, să reluăm. Nu uitați să îmi dați un swipe up, nici asta nu e tot de Instagram. Eu sunt amuzantă, mă distrez eu cu mine aici. Ok, dragilor, chiar vă mulțumesc. Vă mulțumesc că ați fost aici alături de mine și că m-ați urmărit. Vă mulțumesc că ați fost aici alături de mine și...